How old are you, motherfucker? I'm 17. What about you, my boyfriend? About me, little pussy, I have 100 years. I think you have a big pussy. Can I taste it? Shut your watching, Mă, nu te cred! Putu... Shut your watching, Oh my god. Shut your watching, Ei, plan. Mamă, nu cred. Shut your watching, Coaie, mi-a băgat jocul în bară. A intrat rușii în calculator la zone. Shut your watching, Auzi că e Heaven-ul, nu deasupra ta. Ești sigur că e Heaven? Da, că de acolo m-au omorât. Aaaa! Putu, mama aleg, e prostul. Păi, n-am știut unde era la ghicea aia. Shut your watching, Unde e rampa? Unde cobor la B? Păi da, dacă îi zici lui unul cu care joci necunoscut că e rem și tu te referi la afară, la secret, ăla nu înțelege nimic. Mamă! Mamă! Du-te în pula mea! S-a înregistrat asta, s-a înregistrat Da. asta! Nu știu. shut your watching, Oh, satalana, satalana. Până smoke, așa. Stai, bă. Băga mea și... E Hai, frică ieși în să- site cu fane, ieși în site cu fane. shut your watching, shut your watching, Da. Hai de pula mea. shut your watching, Mamă. E unul cave, unul cave. Fane, ele așa. Ăla e donut, coaie. Hai, mă. N-ai cum. Hai mă, coaie. shut your watching, Ia, ia. E doar unul A. E B, Aia mă. plantează B. Da? Ai, mă, era unul. Dacă ai nebunit. shut your watching, Dăm bomba, Marco. Arunc-o. Niet. Taci, coaie, nu mai da dale. Donut. shut your watching, Exact. Dar vezi că poate să vă vină și de pe B. Uite-l. Rampă. Rampă. Faceți amândoi pic, nu doar unul. Fane, Nu da grenăzi. Te Nu îngură pot să viața. cred, nu pot să cred. shut your watching, haide să așteptăm smoke-ul să se ducă. Vino Aline aici. Fă-mi boost pe cutia asta sus. Să nu scoate sunetul. Mai în stânga, mai în stânga ta. Mai în stânga, mai. Hai mă. Ha? Băga mea și pula. shut your watching,